Viorica Dăncilă a organizat mai multe marșuri pentru pace în orașe precum Sibiu, Cluj-Napoca sau Brașov. Fostul premier a stat ea însă și în frunta unei coloane de aproximativ 50 de persoane îmbrăcate în tricouri mov și înarmate cu pancarte cu diverse mesaje pacifiste. Să fie pace! Fostul premier al României, proaspăt aleasă președinte al partidului Națiune Oameni Împreună, și-a luat foarte în serios noua funcție. Așadar, formațiunea politică pe care Dăncilă o conduce a organizat un marș al păcii în centrul Brașovului, iar cei 50 de participanți au cântat din tot sufletul lor să fie pace în lume. Coloana formată din câteva zeci de persoane a cântat și a scandat pentru pace în tot centrul Brașovului, printre oamenii curioși care luau masa. Îmbrăcați în tricouri mov, culoarea partidului, manifestanții pentru pace au dus în brațe pancarte inscripționate cu mesaje precum "Pacea garantează viitorul omenirii" sau "Copiii lumii doresc pacea". Dăncilă a mai organizat astfel de marșuri și în alte orașe din Ardeal, cele mai recente în Sibiu și Cluj. Întrunirile sunt ocazii de a mai uni adepții noi, o formațiune politică nou înființată, precum și de a atrage noi cadre de nădejde.